crede că părerile legate de dificultatea subiectelor este cumva împărțită și haideți să vedem cum a fost și în Craiova. Reporterul Observator de acolo, Cristina Oprea, a stat de vorbă și ea cu tinerii care au ieșit de la examen. Și Cristina, bun găsit, înțeleg că ai și o surpriză pentru noi, te ascultăm. Bună ziua, bun găsit tuturor, așa este, am stat de vorbă cu mai mulți elevi, părerile sunt și aici la fel, împărțite. Surpriza despre care spuneați chiar voi, noi ne aflăm acum la Colegiul Național Frații Buzești din Craiova. Printre cei care au dat astăzi proba la matematică, la bacalaureat, este și vloggerul Shelly, îl avem alături. Bună ziua, Andrei, spune-ne cum a fost primele impresii la cald. De cei care au dat-o și au și luat-o, vreți să spuneți? Subiecte de dificultate medie mi se pare că au fost exact așa cum ar trebui să fie niște subiecte. Adică multe simple pe care să le facă orice copil și câteva un pic mai dificile pe care pare că le-au făcut doar cei care s-au pregătit un pic mai mult. Cum a fost perioada asta a pandemiei? Te întrebam, crezi că a fost un dezavantaj, un avantaj? Sunteți prima generație care a dat diferit bacul față de... Nu, eu zic că a fost un dezavantaj pentru un elev obișnuit. Pentru mine, sincer, cred că pe zona de școală doar, că în rest a fost un dezastru profesional pandemia, pe zona de școală a fost mai bine un pic, pentru că altfel aș fi fost foarte mult pe care la București. Acum, fiind pandemia, n-a mai fost nevoie, nu că n-a mai fost nevoie, n-am mai putut eu să plec la București să-mi desfășor activitatea acolo și atunci am stat mult mai mult acasă și am repetat cu mama, care știți cu toții e profesoară de matematică, eram pe mâini bune. Am repetat și la română și la biologie, deci m-am pregătit mai bine pentru bacalaureat din cauza acestei pandemii. Ce planuri ai pentru viitor? Urmează mâine examenul la anatomie, biologie, ne spuneai? Biologie, da. Urmează examenul la biologie pe care abia îl aștept pentru că mi-a plăcut foarte mult. Nu mă așteptam, dar mi-a plăcut foarte mult să învăț la biologie, o materie foarte fresh. Materia de bag mă refer, adică ceva nu foarte greu, lucruri de bază despre corpul uman, foarte drăguț. După ce dau acest bar la biologie, mă mut direct la București și trebuie să intrăm în treabă, pentru că am avut o perioadă prea lungă de pauză din martie, de când a început pandemia până acum. Eu n-am putut să mă ocup la capacitate maximă de YouTube și încă ceva. Eu n-am putut 8 ani de zile de când mi-am făcut vlogul să mă ocup de la capacitate maximă, pentru că am avut școală în toți acești ani, școală care a fost pe locuri utilă, pe locuri inutilă. Acum nu mai am bariera asta și pot să mă ocup 100% de plăcerea mea, de ceea ce mă pasionează pe mine. Aici includ și facultatea, pentru că facultatea fiind o alegere, mă duc către ceva ce mă pasionează de asemenea și sunt foarte fericit din acest motiv. Un mesaj în încheiere pentru fanii tăi, se poate face și școală și carieră în România? Da, se poate face și școală și carieră. Mesajul meu e același de fiecare dată. Căutați lucruri care vă plac de mici copii, căutați-vă pasiunile, căutați-vă hobby-urile, nu vă bazați pe școală, nu vă bazați pe cele 12 clase pe care le faceți la școală ca să credeți că cu astea 12 clase o să știți ce trebuie să faceți în viață. Voi trebuie să vă dați seama ce vă place să faceți în viață și voi trebuie să vă învățați singuri de pe internet, din cărți, ce vă place vouă, ce vă interesează pe voi. Nu vă bazați pe școală, că s-ar putea să fiți dezamăgiți și să ajungeți să faceți ceva ce nu vă place deloc. Mulțumesc tare mult, Andrei. Înapoi la voi acum, le urăm baftă celor care urmează să dea probele în zilele următoare. Ne întoarcem la voi. Cristina, te voi ruga să-i transmiți lui Shelly că săptămâna viitoare, în ziua în care vor avea loc rezultatele, noi vom intra în direct cu el să aflăm exact, pentru că deocamdată nu putem decât să-l credem pe cuvânt. Îți mulțumim, Cristina!